Salutare tuturor! Bitcoin, nou maxim istoric, $111.850, da, ați auzit bine, contrar celor care ne spuneau doar acum o lună de zile că Bitcoin se va tranzacționa fie sub 70.000, unii analizi ziceau că ne vom duce sub 50.000 și că vine cea mai mare criză istorică nemai văzută niciodată. Ei bine, vă ziceam în momentul ăla că cel mai probabil nu se va întâmpla nici de data asta și Donald Trump nu va ține tarifele respective la nivelurile care erau atunci, deoarece SUA nu își permite în momentul de față să intre într-o recesiune, cel puțin nu momentan, da? Și analizam foarte puternic Bitcoin atunci și chiar eram printre singurii tauri din momentul acela, când Bitcoin era pe la 74-75 de mii de dolari, când toată lumea zicea că merge mai jos. Ei bine, eu văceam că e cel mai probabil un moment foarte bun de cumpărături, inclusiv pe Ethereum, care a picat la 1400, acum se tranzacționează undeva în jur de 2650 și e foarte probabil să ajungă pe la 3000, chiar 3300 înainte de o corecție un pic mai impresionant. De ce s-a întâmplat asta? Ei bine, ne amintim foarte bine în aprilie ce s-a întâmplat. Donald Trump, Liberation Day, a pus acele tarife foarte, foarte mari venite de nicăieri, piața s-a speriat, mai ales piața bursieră, companiile de tech au avut foarte, foarte mari probleme. Nvidia a avut mari probleme, deoarece vindea foarte multe plăci video în China și a avut foarte mari probleme, deoarece Donald Trump a pus tarife de vreo 140% Chinei, care ulterior le-a adus undeva la zona de 30%. E bine, văceam de atunci că nu poate să le țină în forma aia. De ce a făcut Trump toată mutarea asta? Ei bine, să-l forțeze pe domnul Jerome Powell să mai scadă și el dobânda de referință și să arate și Donald Trump că e și el puternic în sfera asta geopolitică și poate să se ia la trântă cu celelalte țări și să facă bani de pe urma lor. E bine, n-a ieșit extrem de bine pentru Donald Trump, totuși până la urmă a renunțat cât de cât la acele tarife foarte, foarte mari, le-a amânat multe dintre ele, iar piețele au urcat foarte, foarte puternic. Spre deosebire de bursa americană care n-a făcut all-time high, Bitcoin a făcut. De ce? Pentru că Bitcoin a stat foarte bine pe corecția respectivă datorită banilor instituționali, deoarece BlackRock a cumpărat non-stop. Nu numai BlackRock, și Michael Saylor, știm foarte bine prin compania lui MicroStrategy, a cumpărat și el foarte, foarte mult Bitcoin, miliarde. Michael Saylor devine ușor, ce vă ziceam eu acum 2-3 ani de zile, un market maker pentru Bitcoin, dar și un market maker pentru companiile mari și pentru instituții în general. De ce bursa americană n-a făcut un nou maxim istoric? Ei bine, a fost downgradată de Moody's de la un rating foarte mare, cel mai bun, AAA, la AA1 pentru prima dată din 1949. Deci vă dați seama de ce? Din cauza datoriei mari de vreo 35 de trilioane pe care Statele Unite o are. De asta și vrut Donald Trump să scadă acele dobânzi și obligațiunile, randamentul obligațiunilor a vrut să le scadă foarte, foarte mult pentru a refinanța din datoria respectivă. De asta a înființat și Doge, departamentul de eficiență cu Elon Musk, pentru a mai tăia din acest deficit pe care l-are Statele Unite. Ei bine, n-a reușit prea mult, cel puțin momentan, iar datoria SUA se preconizează că va ajunge până în 2055 la vreo 50 de trilioane de dolari. Și de asta, cumva, nu mai are ratingul ăla pe care l-avea în trecut, un rating foarte, foarte bun, un rating foarte puternic pentru cea mai importantă țară de pe planetă încă, deoarece are dolarul american. Dolarul american are, desigur, este acest World Reserve Currency, adică este o rezervă a monedei planetare și pentru asta Statele Unite a fost întotdeauna în top și va rămâne atâta timp cât dolarul va fi un World Reserve Currency. Michael Burry, dacă nu știți, din celebrul The Big Short, este un film foarte, foarte bun. El a pariat în 2007-2008 pe corecția pieței de imobiliare din Statele Unite și a făcut foarte mulți bani. Se preconizează undeva vreo 700 de milioane de dolari. Ei bine, el și-a vândut toate acțiunile. În mare parte avea acțiuni chinezești, de la Baidu, de la Alibaba și multe altele din sfera asta, dar și le-a vândut pe toate. Aproape toate acțiunile pe care le deține le-a vândut. Nu numai asta, a luat
luat puturi, adică a shortat Nvidia și multe alte companii de tech, iar multe dintre pozițiile lui în momentul de față nu sunt grozave, deoarece multe acțiuni pe care le-a vândut în Q1, da, deoarece noi vedem că el face acel filing, nu știm exact când s-a întâmplat tranzacția respectivă, deoarece vedem de-abia după finalul trimestrului. E bine, multe din acțiunile pe care le-a vândut el, cel mai probabil în momentul de față sunt mai sus, iar puturile pe care le are în momentul de față sunt sub apă. I-a ieșit în 2008, dar de atunci nu prea a mai avut succes în ceea ce privește tranzacționarea. Chiar în 2023 scria pe Twitter cuvântul sell, adică și-a vândut și atunci mare parte din portofoliu, iar bursa americană a mers și mai sus, desigur forțându-l să intre un pic mai sus în alte companii. Da? După ce a vândut, a intrat în companii chinezești. Companii chinezești care acum, după ce le-a deținut, acum a pus puturi și pe ele, adică a shortat și companiile chinezești. Momentan nu-i merge bine pentru că Trump a renunțat la acele tarife, iar companiile chinezești au avut o reacție foarte, foarte puternică. Ieri a fost Pizza Day. Am sărbătorit la Vintage. Cei care ați fost acolo a fost extraordinar, o întrunire extraordinară cu comunitatea. Am făcut foarte, foarte multe poze. Am avut și event privat în care am discutat cu o mare parte din comunitate, un vibe mai bun, mai ales că Bitcoin a făcut all-time high, totuși altcoin-urile nu se țin atât de puternic pe cât ai vrea, chiar acel altcoin season se lasă un pic așteptat, ar putea veni, mulți analiști din nou zic că nu se va mai întâmpla acel altcoin season, din punctul meu de vedere este din nou chestiune de timp, urmărim când Bitcoin va urca peste 120.000, 130.000 de dolari, și atunci am putea avea și Ethereum care performează, dar și altcoin season. Dacă faci referință la ce s-a întâmplat în 2020-2021, Bitcoin a urcat 2x, adică de la 19.800 a urcat peste 40.000 și atunci am văzut altcoin-urile că au performat foarte, foarte bine. De obicei, piața în primă fază și market maker și balenele fac bani cu Bitcoin și de-abia apoi îi transferă în zona de altcoin-uri. Nu cred că va fi diferit de data asta, deoarece natura umană nu se schimbă. Poți desigur să ai un delay în ceea ce privește această speculă pe altcoin-uri, dar eu cred că va veni și va fi destul de puternică în momentul ăla, dar se va întâmpla foarte rapid, deoarece istoria asta ne spune 3 săptămâni, 2 luni, de obicei acolo se întâmplă toată magia. Dacă nu ești investit în zona aia de altcoin-uri, în zonele alea când se întâmplă între 3 săptămâni și 2 luni, pierzi în mare parte toată mutarea. Acum, voi nu trebuie să fiți investiți în altcoin-uri și eu am mare parte din portofoliu în Bitcoin, Ethereum și mare parte monede cu capitalizări mari, dar și am o mică parte pe care o speculez de multe ori și pe partea asta de altcoin. Bun, cam asta s-a întâmplat în sfera economică. Depinde și desigur ce face Jerome Powell la ședința din 18 iunie. Din punctul meu de vedere va rămâne dobânda la același nivel și va spune Jerome Powell more data. Apropo, acest tricou îl găsiți pe danielniță.ro. O să intrăm imediat și pe danielniță.ro să ne uităm ce se mai întâmplă cu piața bursieră, dar și cea de criptomonede. Cea bursieră încă nu s-a deschis, cea de criptomonede este non-stop, este 24/7, nu doarme niciodată, deci avem ceva un pic de analizat. Dacă vă place ce ați auzit până acum, loviți cu putere butonul de like și desigur lăsați-vă ideile în comentarii, deoarece acolo putem discuta. Ce credeți voi despre Bitcoin? Credeți că va merge mai sus? Ce credeți despre economia SUA, deoarece a fost downgradată pentru prima dată din 1949 de Moody's din cauza datoriei foarte, foarte mari pe care o are? Ce credeți că va face Jerome Powell la următoarea ședință? Din punctul meu de vedere va rămâne dobânda la același nivel, dar cât poate să o țină, având în vedere că randamentul obligațiunilor încă este foarte, foarte sus. Japonia se pregătește din nou să ridice dobânda de referință, cumva ceva se va sparge la un moment dat, iar Jerome Powell ar vrea să fie cumva înaintea trendului, nu după el. Ce s-a mai întâmplat prin economia SUA? Vor să treacă acel tax bill, să taie cumva taxele, ceea ce nu-l ajută din nou pe Donald Trump, din nou o lovitură sub centură, faptul că Moody's a downgradat, a scăzut credit rating-ul pentru Statele Unite, da? Deoarece acum o să-i fie mai greu să taie din taxele alea, având în vedere că deficitul ar putea să urce, iar datoria SUA ar putea ajunge în următorii ani până la 150% din PIB, ceea ce este destul de nasol, mai ales dacă ea se îndreaptă spre 200%, atunci intri într-o zonă foarte, foarte proastă. Acum,
Știm foarte bine faptul că Donald Trump vrea foarte mult să taie dobânda de referință. Dacă va reuși, eu zic că da, mai ales că Jerome Powell își termină mandatul în mai 2026, dar pare că totuși sunt ceva tăieri în program pentru anul ăsta. Din ce am văzut ar fi septembrie pentru prima tăiere, din punctul meu de vedere prea târziu, ar trebui să taie în iulie, da? În iulie, deoarece august este pauză și apoi vedem septembrie. Dacă ar tăia în iulie, ar fi un cadru destul de bun, sau măcar în iunie să-ți dea un hint că ai putea tăia în iulie și atunci ai putea vedea urcări și pe durata verii. Apropo, mă aștept la asta, mă aștept și la urcări pe durata verii în ceea ce privește și Bitcoin, dar și bursa americană. Chiar că bursa americană a făcut all-time high, eu zic că va face all-time high pe durata verii și atunci vom vedea poate o corecție undeva în toamnă venită, poate o potăiere de dobândă, deoarece faci priced in până în momentul ăla, deja piața ți aproximează faptul că vei vedea acele tăieri de dobândă. Dar e foarte important și opinia voastră pe care o puteți lăsa în secțiunea de comentarii. Hai să ne uităm un pic să vedem ce se întâmplă cu piața astăzi. Imediat mergem aici pe danielniță.ro. Ne putem uita aici în acest dashboard pe care îl găsiți doar dacă vă faceți cont pe danielniță.ro, un dashboard foarte, foarte bun în care va crește destul de mult, mai ales în perioada viitoare, dar oricum sunt foarte multe lucruri aici care v-ar interesa. Putem să ne uităm la un overview pe cripto, ULD, urcare frumoasă de 23,41, Hypo aici urcă foarte, foarte frumos, Fetch-ul dă și el drumul la motoare undeva la 97 de cenți, cumva pare că miroase a zona aia de altcoin season. Suyo a avut ceva probleme și vedem Walrus aici că se corectează 11%, Cetus a fost hăcuit și au pierdut, nu știu, undeva la 200 de milioane de dolari, se speculează în momentul de față și a afectat un pic tot ecosistemul SUI, dar nu cred că este mare lucru, cred că vor trece peste perioada asta. TIA aici o vedem la 3 dolari, TIA și astăzi destul de bine în zona asta, un pic în lateral, dar cât de cât decent. Putem să vedem total market cap, urcare astăzi 0,6%, 20 de miliarde, o capitalizare totală de 3,52 de trilioane. Volumele, asta un pic mă nemulțumește aici, ca să vezi o continuare peste nivelul ăsta la Bitcoin de 110.000. Ai vrea în mare parte ca aceste volume să revină sau măcar să se mențină, nu să le vezi în scădere. Altfel, market cap urcă și el aici undeva aproape de 1 trilion, dominanța BTC este în scădere, ceea ce este bine și asta vrei să vezi în momentul în care Bitcoin urcă, dominanța să scadă, cumva să vezi și un transfer acolo între Bitcoin și altcoin, dominanța ETH și un pic în corecție astăzi. Mergem și un pic în top 200 rapid să vedem ce se întâmplă aici. Vă puteți pune aceste criptomonede la favorite, nu trebuie să le luați pe toate, dacă le puneți la favorite, aveți aici secțiunea de favorite în care le vedeți doar pe ele. În continuare, meme coinurile stau foarte, foarte bine, Dog, Modeng, Miu aici destul de bine, BIM-ul vedem la 6,95, destul de impresionant și el, Popcat undeva la 10,57 aici pe urcare, cât de cât stabilă piața de criptomonede. Piața bursieră pe care o vedem și pe ea aici, în același view. Putem să vedem Microsoft ieri. Astea sunt datele de ieri pe urcare, Nvidia un pic pe urcare, chiar dacă a shortat-o Michael Burry, Tesla aici 1,92%, Amazon 0,98%, Google 1,13%, Meta un pic pe corecție, dar overall destul de bine. La fel ca la zona de criptomonede, aveți și aici zonele de favorite și vă puteți duce să vă uitați doar pe ce vă interesează, adică și aveți poate și sectoare care vă interesează, nu trebuie să vă uitați doar pe toată bursa americană. Dacă ne uităm aici putem să vedem că am pus eu câteva la favorite. Tesla în continuare stă destul de bine aici cu Elon. Aveți și calendarul economic, vă puteți face și portofoliu, vedeți ce dețin și investitorii mari, inclusiv Michael Burry, aveți secțiunea de consultanță, aveți și un chestionar aici pe risc, e foarte important să vă aflați riscul și multe, multe altele care vor fi implementate aici. Hai să ne uităm un pic pe Bitcoin să vedem ce targeturi ar putea fi. Deja oricum a atins, dacă țineți minte bine, mă așteptam la all-time high de la Bitcoin, deja ți-a atins chiar regiunea asta de aici de 107-108.000, chiar ți-a atins regiunea de 111. Din punctul meu de vedere, următorul nivel relevant ar fi 1272, care ar veni în 120.000 aici din mutarea asta pe care o vedem
în care Bitcoin s-a corectat din 108.000 până în 74.000. Următorul nivel relevant ar fi undeva în zona asta de aici de 120.000 și apoi 130, unde aș mai vrea să vând sau să fac un hedge în ceea ce privește poziția mea de Bitcoin. Dacă ne uităm la ETH, în continuare un pic mai slăbuț, dar cam la asta mă aștept de la ETH și în continuare analiza rămâne aici, un pic corectivă astăzi, a atins din nou 2700 și Bitcoin avea ceva rezistență la 105-106.000 de dolari, până la urmă sparte regiunea respectivă, la fel și ETH și mă aștept și să vedem zonele astea între 2.850 și 3.000 de dolari, 3.100, dar e posibil și chiar 3.300-3.400. Aici voi vinde o mică poziție de 5% cel mai probabil din ETH, deoarece am cumpărat foarte mult și aici eram 90% investit în piață și aici cumva aș vrea să fac un mic deleveraging, ok? Bun, cam atât pe acest video, îl ținem destul de scurt. Dacă v-a plăcut, apăsați butonul de like. Ieri a fost Bitcoin Pizza Day, ne-am întâlnit cu toții la Vintage în București. Pentru cei care au venit, mi-a făcut plăcere să-i cunosc face-to-face. Vă mai face întruniri de genul ăsta sau party-uri. Țineți ochii pe danielniță.ro, dați follow pe Real Daniel Niță pe Instagram, dar și pe Twitter X, deoarece postez destul de mult acolo. Și noi ne auzim, sperăm săptămâna viitoare o să fiu în Las Vegas la conferința Bitcoin împreună cu CryptoAce și desigur o să facem live-uri din Vegas, da? Și o să vă spunem ce se mai întâmplă acolo. Poate cine știe îl prind și pe Michael Saylor, poate îl prind și pe Ben de la Into the Cryptoverse și facem un mic podcast. Ar fi foarte, foarte interesant dacă s-ar întâmpla asta. Sperăm să prindem cât mai mulți oameni la acea conferință, să vă aducem știri foarte, foarte bune. Dacă v-a plăcut, loviți butonul de like și ne auzim în următorul. Stay safe, much love. La o știre de ultimă oră venită după filmarea acestui video, Donald Trump are să ne facă o surpriză și ce să vezi, vrea să impună tarife Uniunii Europene de 50% începând de pe 1 iunie. De ce? El a zis că nu s-a înțeles la nivel de negociere cu Uniunea Europeană și că ei nu dau înapoi deloc și nu poate avea loc o discuție. De asta a decis să pună aceste tarife de 50%. Desigur, ele se pot schimba dacă lucrurile vin într-o sferă de negociere normală, deoarece el zice că deficitul de tranzacționare, de comerț între Statele Unite și Uniunea Europeană este unul destul de mare și este defavorabil Statelor Unite. După cum vă așteptați, piețele corectează, S&P-ul deja corectează peste 1%, la fel și Nasdaq-ul, Bitcoin corectează și el sub zona de 109.000 de dolari, iar ETH undeva pe la 2570 în momentul când mă uit la grafice. E destul de clar că o să avem un an volatil când Donald Trump anunță știri bune, că tarifele scad, piețele urcă, iar când anunță știri slabe, proaste, că tarifele urcă, piețele corectează. E destul de clar că vrea să ia prin planul în ceea ce privește manipularea sau cum se tranzacționează piețele în 2025 de la Jerome Powell, care el făcea asta, știți foarte bine, toate conferințele lui prețul se ducea sus-jos sau la nivel economic. Acum parcă nu mai ține cont de asta, ține mai mult de ce face Donald Trump. Stăm atenți, ne uităm să vedem cum se soluționează. Eu zic că în final și aceste tarife vor fi mai mici și după o conversație vedem dacă ele chiar intră în vigoare și chiar le ține de data asta. Stay safe, much love, ne auzim în următorul.